Am găsit la un nou episod Minecraft. Da, na. Am făcut până la urmă 2 paturi, că 3, și am pus aici un crafting table. Am renovat puțin aici și după cum vedeți aici mi-am făcut un țar cu animale, eu le-am adus. Mi-am făcut și să le tund, am și lapte, cred, dacă nu mai știu bine. Da. Am un măgar și un căluț. La căluț încă nu am găsit șa și nu știu bine cum se face, dar vom găsi. Iar aici am o grădină, am o plantație. Mi-am adus apă dintr-un loc, să vă arăt de unde. Dintr-un loc în care am găsit apă. Am găsit aici și cu găleata mea am tot adus apă și am pus acolo. Da. Bine. Am mai minat și am mai găsit fier. Da. Mi-am mai mărit inventarul. Am aici lapte. Lapte bun. Să putem să tundem oile acum. Am 2 de astea să le tund. Da. Bun. Am avut și o vacă, dar mi-a ieșit când am vrut să iau lapte de la ea. Așa. Bun. Așa. Călut. Încă merge tot undeva, pentru că nu. Uite, am reușit pe măgăruș și am pus niște cufere și acum pot să pun în cufere ce vreau de-a meu, chestii de mele, pot să-i pun în cufăr. Aici. Are un cufăr și pot să-i pun chestii de mele. Am grijă, oițe, nu ieșiți. Așa. Am tot căutat aur, dar n-am găsit, sau diamond, sau tot felul de minereuri de astea mai bune. Am tot căutat, numai n-am găsit. Și acum am zis, hai că mai mereu un pic la minat. Până se înserează. Sau dacă mă gândesc mai bine, mergem următoarea zi. Că acum se face seara. Hai că mai fac o vacă. Nu, mâine dimineață. Am descoperit un mod nou cum se fac dragon. V-aș arăta cum se fac dragoni, numai nu. Mi-e frică că ăla scuipă tot felul de așa și... Nu, dacă îl fac apoi îmi distruge casa, ia foc casa. O să vă arăt pe altă lume, nu știu, altă dată, poate, dacă pot, o putea și... Nu, o să vă arăt un dragon. Enter dragon și nu. Mai vedem ce facem. Așa, acum merem la minat. Întâi ne facem o vacă. Să vă arăt un mod cum să faceți o vacă. Așa, fără să nimic. Dați pe aici și scrieți umon cow. Așa și arm. Bun. Băcuța? Unde e? Nu, stai, n-a mers încă. Mai încerc o dată. Așa. Summon C o W. Gata, a făcut. Merge și așa puteți face și dragonul la fel. Bun, acum mergem la minat. Acolo am explorator, nu e nimic interesant. Bun. Am crezut că cad. Acum mergem aici. Sau acolo. Aici. Mă interesează mai mult. Aici. Dacă coborâm și aici am scos fier odată. Aici sau aici să mă duc? Hai mă duc pe aici. E gol. Hai să iau niște gravel că
Că îmi dă flint. Mai mult flint, nu-mi dă. Stai, oare cu ternăcopul se sparge gravelul? Nu. Numai piatră. Hai că iau cărbunele astea. Decât să putrezi. Dacă poate putrezi, nu știu ce să zic. Spate. Așa. Da. Eu mă gândeam să ne facem o fabrică de fier, numai nu știu cum să aducem sătenii, știți voi? Sau dacă am găsit un sat, am putea face schimburi cu sătenii. Știți că se poate face schimb cu ei? Le dai ceva, ei îți dau altceva. Majoritatea îți cer ceva și tu le dai emeralde la schimb, nu? Păi da, multe cărbunes. Aici. Nu cred că le iau toate. Sau da, hai că le iau. Dacă știți voi cum se face șaua, lăsați în comentarii, vă rog, că îmi trebuie neapărat pentru cal sau măgar. Lăsați în comentarii dacă știți cum se face șaua. Că îmi trebuie neapărat. Ori de-aș găsi un spawner. Că acolo mai este. De obicei găsești în cuferele așa. Fier! Uite-l pe zeu. Uite-l pe fiul nostru mult dorit. Așa și punem aici. Fier, fier, fier. Pune aici o. Să mai pun. Așa. Mă luăm fier. Era unul. Ah, uite. Bun. Așa. Rămânare. Mai mergem. Ua, ce e aici? Nu mai merg. Hai să desparte și... Cum să urc? Spargem. Stai că acolo e piatră. Sparge. Și cu greu din această mină. Stai că încă n-am ieșit. Acum am ieșit, bun. Și în casa unde-i? Nu. A, uite-o. Am crezut că nu mai găsim căsuța. Dacă te greu pe spații, nu-mi pierde într-o zi dintre ele. Ce acolo? Nu. Altă grotă. Sau de avem lucruri aici prin apropiere. Uite acolo, ce frumusețe. Ce frumusețe mică. Neapărat o vrem. După ce punem toate astea aici. Grâne. Taci mă, mă enervez. O vreau. Deci o vreau neapărat, o vreau. De asta o vreau, neapărat. Neapărat o trebuie. Trebuie neapărat.
Hai, o să mă pierd. Bine, până la urmă am reușit să aduc oaia asta. O să o tund mai târziu. Da? Pentru auzirea de ușă de mai devreme. Am avut un pic de treabă și trebuie să rezolv rapid. No, am revenit după aia. Videoclipul nu cred că o să mai ține mult, deoarece trebuie să mă duc jos, că a venit un verișor de meu, na, și... ce să facem? Trebuie și cred că o să închid videoclipul imediat, nu mai stau mult pe el. Mai un pic stau. Da. Mă gândeam în episodul următor că ne facem un avizier unde să ne trecem ideile care vrem să le facem. Cum ar fi o casă nouă, că nu mai vreau să stau în coceaba asta, nu vrează.